Hey yo guys, astăzi o să desenăm pe o placă. Încă de mic am fost atras de arealul ăsta de cultură urbană și în mod special de graficile pe care le aveau plăcile la vremea respectivă. Mă rupeau personaje, culori, asta m-a făcut să-mi iau și o placă și să mă apuc să mă dau. Și ghișe, asta e valabil încă și astăzi. Mai am două plăci, un cruiser și un longboard, deci asta înseamnă că ne mai lipsește un skate normal. Am comandat o placă, a ajuns și astăzi o să o transformăm în ceva special. Placa arată bine, dar înainte să ne apucăm de vopsit trebuie să fac câteva lucruri. Adică să dau cu niște șmirgheri și apoi cu niște primer ca să mă asigur că vopseaua o să prindă perfect. După ce m-am asigurat că am dat câteva straturi bune, o să las placa la uscat și o să mă pregătesc pentru schiță. Ok, placa s-a uscat, e timpul să ne apucăm de schiță. Pentru asta o să avem nevoie de un iPad și puțină inspirație. O să deschid Procreate, o să adaug template-ul și o să încep să bag schița rapid. Asta o să mă ajute mai târziu să poziționez corect desenul pe placă. Aș vrea să am un personaj central și niște elemente în jurul lui, câteva personaje, niște frunze, dar în mare aș vrea să fie destul de aerisit. Îmi place să am un plan când mă apuc de un proiect de genul, așa că o să am nevoie și de un template pe care îl vom face pe PC. Bun, acum că outline-ul este gata, putem să-l pregătim pentru transfer. Asta înseamnă că o să intrăm în Illustrator, unde am făcut un template, o să lipim schița, o trimitem în spate ca să vedem și template-ul și cam aia e. Eu am măsurat 3 foaia 4, o să iau schița și template-ul, o să le copiez peste cele 3 foaia 4, iar ca să ne fie mai ușor la trasat, o să le dau opacitatea mai mică. După care o să le export și o să le printez. După ce m-am asigurat că foile sunt aliniate cum trebuie, le-am lipit, apoi am început să tai conturul plăcii ca să-mi fie mai ușor să o lipesc. Pentru transfer o să am nevoie de un pix, câteva foi de indigo și bineînțeles schița pe care o să le lipesc peste placă. Așa desenul o să iasă exact ca pe iPad. Sincer, asta mi se pare cea mai bună metodă de a trece orice desen digital pe orice suprafață într-un timp foarte scurt. Așa că hai să-i dăm drumul. Schița e gata, arată super, o să dau câteva straturi de varnish ca să nu întind când dau cu mâna peste ea. Asta o să sigileze schița pe placă și o să pot pune culorile fără să se combine cu indigo-ul. Pentru acest proiect o să am nevoie de marcare, vopsea acrilică și niște pensule. O să încerc să folosesc o cromatică foarte deschisă, roz, albastru, portocaliu și poate niște verde pentru frunze. O să încep din partea stângă spre dreapta pentru că nu vreau să dau cu mâna prin vopseaua udă. În primă fază o să umplu fiecare element, cam apoi să vin cu umbre și lumini peste. Pentru spray și personajele din stânga am folosit gold și crom, iar pentru cer o să folosesc un albastru deschis. Partea asta este foarte plăcută pentru că pot să pictez fără să mă gândesc prea mult. Fiindcă am dat cu un strat de varnish înainte, vopseaua nu se combină cu indigo-ul, așa că singura problemă ar fi să nu depășesc conturul. O să folosesc câteva nuanțe de verde pentru frunzele din spate, iar pentru geaca iepurelui am băgat niște magenta. Combinația asta arată mereu bine. Aproape am terminat cu culorile de bază, abia aștept să trec la următoarea etapă. Iepurele o să rămână alb, iar raza de energie mă gândesc să o fac roz deschis și probabil alb în mijloc.
Deja începe să prindă formă, dar dacă vreau ca personajele să iasă mai bine în evidență, o să fie nevoie de niște umbre și niște highlights. Pentru frunze am ales un verde mai închis, iar apoi, fiindcă n-am avut altă nuanță, a trebuit să combin două culori. Bum! Și așa avem o altă culoare. O să folosesc o pensulă destul de subțire cu care o să trasez umbrele și fiecare nervură a frunzelor. Gata cu umbrele, e timpul pentru highlight. Galbenul s-a deschis, scoate bine în evidență verdele, așa că o să-l punem peste tot. Aproape am terminat și sunt tare curios cum o să arate cu outline-ul peste. Mai am câteva chestii de rezolvat și o să trecem la următorul pas. Până acum a mers bine, însă un outline prost poate strica un întreg desen, așa că hai să vedem. Am terminat de pus culorile, tot ce mai rămâne de făcut este outline-ul, iar pentru asta vom folosi niște marcare și niște pensule subțiri pentru detalii. Asta e partea mea preferată din tot procesul, pentru că pot să improvizez. Nu știu exact cum o să fie la final, așa că de obicei mă las purtat de val. Pentru outline am folosit o combinație de marcare și linere, Montana, Posca, Molotov, sincer cam tot ce am găsit în casă. În general încep cu liniile mai groase, cam apoi să fac un clean-up cu linerul pe final. Ce în spate o să fac cu niște marcare mai subțiri, asta o să-i dea desenului niște depth, așa că rămâneți aproape ca să vedeți rezultatul. Îmi place foarte mult cum se vede negru cu celelalte culori și de-abia aștept să trec la detalii. Am ajuns pe la jumătatea outline-ului, desenul începe deja să prindă formă și sunt sigur că la sfârșit o să arate super blană. Ok guys, desenul e 90% gata, tot ce mai rămâne este partea de clean-up, unde cu un marker sau cu un liner o să corectez pe unde mai este nevoie. Cu toate că am încercat să fac liniile cât mai clean, mereu apar imperfecțiuni. De aceea nu strică un double check la outline. Ok, ultimele modificări și-am terminat, sunt super mulțumit de cum a ieșit și sper că și vouă v-a plăcut. Gata, am terminat, hai să nu mai pierdem timpul și să vedem cum arată. Cam
Asta a fost videoul de astăzi, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat, placa arată cam așa, iar dacă vreți să fiți la curent cu tot ceea ce o să urmeze, nu uitați să dați un like și un subscribe sau să intrați pe serverul de Discord. Până data viitoare, ne vedem tot aici la The Bunny Network.